Marian, la ce am asistat astăzi? Ce a fost la asta? La o liturghie, la o dumnezeiască liturghie, parastas, cu ocazia descumării părintelui, dar și înțeleg că părintele era născut la data de 23 octombrie 1905. A fost o procesiune cu trupul descumat de la capela unde era depus în biserică. Între timp s-a făcut parastasul în fara bisericii și după care a fost adus înapoi spre închinare. Eu așa am stând lângă el, am senzația, că simt eu senzația. Sentiment. Nu sentiment, adică senzația olfactivă a unui miros bun. Am avut moaște în mână de la aiut, chiar mi-a izvorât mir în mână. El nu totdeauna miros sau puternic, dar uneori izvorăți mir, adică din nimic. Părintele și spune că sunt aproape 100 de oameni care sunt martori, că atunci când au descumat și când a fost spart, să văd aici, au fost de două rânduri de plăci, de plăci puse, uitați, cu sârmă în ele. Pare, nu mă seama dacă e beton sau... Nu, cred că e un BCA sau... E un BCA. E un BCA. Dar când au dat cu târnăcopul în ultima, adică a fost urând pământ, urând pământ, oricum și iarăși în curând, nu știu de ce a fost atât de bine încapsulat, dar poate că a fost o teamă să nu fie luat trupul sau, nu știu, în epoca respectivă. Poate tratează cineva problema, părintele Cojoc, conferențiar la Facultatea de Teologie Istoric, are un studiu pe care tocmai citeam larg despre viața părintelui. Sunt aspecte pe care nu le cunoșteam, dar de părintele Constantin Sârbu am dat de când a venit aici în liceu. În 95, 96, 97 am fost cu dirigintele nostru, care era ucenic, și colegii mei, unii au devenit ucenici și la rândul lor ai părintelui Constantin Voicescu, pe care l-am și cunoscut. Apoi evenimentul morții sale tragice în 97, la țin de minte, aminte mormântarea la Cernica, da, și 97. Părintele Constantin, îl considerăm un om cu o viață binecuvântată, deosebită, poate cândva va fi și el descumat, pentru că deja sunt 26 de ani și la el, de la adormire, și ți minte când a slujit în altul Teofan la vremea aia. Eu simt o stare de pace și har, nu sunt detectorul sfințenii și al harului. Nu vin din start, știți cum se spune, sunt închid până nu știu cine e Sfântul, dar știm cine e părintele totuși. Și adică n-am venit cu autosugestie sau ceva, asta e ce simt. Da. Și o stare de binecuvântare, rugându-mă acolo lângă părintele. Tu, și... Tu, ca profesor de istorie, de religie și absolvent de teologie, cum era tratată problema sfinților în vechime? Acum văd că este un proces de canonizare. Un proces de canonizare. Înainte... Apare, unii spun că primul proces de canonizare e cel al canonizării Sfântului Grigore Palama, ca proces, și că ar fi o influență așa mai scolastic-occidentală, din punct de vedere. De multe ori ieșea la suprafață Evlavia Popolului, dar... Și aici sunt ipuduși și întors, pentru că, până la urmă, contează Evlavia Poporului, dar trebuie și o discernere, că uneori poate poporul are o Evlavie care... Poate poporul era mai credincios ca noi înainte. Și... Era mai... Mai îndohovnicit. Mai îndohovnicit, mai teolog, da. Spune, de punct de vedere mai pregătit, adică nu ca, nu știu, cazul de astea în care se duc oameni să închine și nici nu știu măcar părintele acela cine este. Că oamenii din cauza necauză mai caută minuni și dacă aud că s-au întâmplat, și până la urmă și asta era un semn din popor, că s-au întâmplat mai multe minuni, înseamnă că era ceva acolo. Deci o teologie empirică. Însă biserica, iată, a discernut în felul următor. În secolul XVIII există o lucrare despre canalizarea noilor martiri a Sfântului Atanasie al Parusului, care spune că în cazul martirilor ei pot fi cinstiți din ziua martiriului lor ca mucenici, chiar dacă n-au fost canonizați, pentru că e clar, au mărturisit ortodoxia, au mărturisit pe Hristos și au murit.
să nu fie aspecte așa, să fi murit din altceva, dar chiar dacă, nu știu, nu s-a făcut încă minula Sfintelor Moaște sau altceva, în cazul celor care n-au murit martiric, dar părintele a dus o viață mărturisitoră. El a murit, era nu știu dacă este informația că a fost... A trebuit să-și aleagă între moarte și viață. Da, a fost ucis. Asta știam încă din liceu. Da, în spital s-a inițiat o, da, o intervenție chirurgicală. Aici nu pot să verific, dar eu personal, în momentul de față, trebuie să discut cu niște martori și să cercetez mai mult. Am încredere în părintele, care este istoric, adică are mintea critică, da, de istoric. Și dacă el a cercetat, tocmai citeam. M-ați luat în timp ce citeam. Da, o să-ți dau un fișier. Însă... Și mi-am dat seama că știam prea puțin despre părintele, adică m-a minunat în primele pagini complexitatea lui sale. Nu știam că făcuse conservator, nu știam că a fost director al școlii de muzică de la Cuși. Știam că a rămas văduv la 40, din 1943, parcă. Și în 53 a fost arestat. Da. Asta aveam eu în cap, sper că nu zic eu greșit. N-am ajuns să spun acolo, dar... Uite așa, părinte, l-a scos în miros de bună mireasmă că ne-a dat... Lumea venea de zeci de ani aici. Adică dacă eu acum 25 de ani... Erau 11 oameni. Au venit avocații. Știam despre el, fi considerat sfânt și că a murit martir. Și atunci avem foarte multe elemente care să convergă spre asta. Dar uite, ați părintele povestește că mirosea de o vreme, mirosea și când s-au hotărât să o dezbrate. Da. Uite, întrebăm puțin ca să filmăm. Ați zburit miros când au dat cu tărnăcopul în ultima placă. În ultima placă de BCA sau din CSA. Da. BC armat. Da. Deci, spune că și de la birou de avocatură de vis-a-vis au coborât, da, pentru că mirosa, inunda mirosul. Părintele a zis că să luăm. Ce putem spune mai mult? Deocamdată asta este ce știm și astea sunt mărturile oamenilor care au fost aici. Așteptăm. Așteptare proactivă, da, și binecuvântată. Răbdare. Și până la urmă, eu consider că oricine s-a mântuit și care este în rai, este într-o etapă, într-un stadiu al sfințeniei, lucrușul, curățire, iluminare în Dumnezeu. Și putem să cerem rugăciunea celor care sunt în rai, pentru că au deja vederea lui Dumnezeu, sunt prieteni lui Dumnezeu. De obicei canonizăm-o special pe eroi credinței, pe cei mai deosebiți între cei care sunt în rai, dar din punct de vedere toți care sunt în rai, putem apela la solirile lor. La îndrăznarea lor. Da, înaintea lui Dumnezeu. Nu-i fac diferența asta între mijlocire. Hristos ar fi singurul mijlocitor între Dumnezeu și om. Dar avem mijlocitor și la Hristos, care mijlocește la Tatăl. Însă, biserica de multe ori folosește termenul solire. Solire? Da, de la sol, nu? Da, de la sol. Uh-huh. Solirile. Așa ar fi traducere ad litera, pentru că, vedeți, pentru rugăciunile, spunem, dar uneori, sau cu rugăciunile, dar Sfântului cu tare. Da, avem acest referent și la Paraclis. Practicul unui sfânt. La Maica, nu e prea sfântă născătoare, Dumnezeu mântuiește-ne pe noi iarăși, de fapt izbăvește-ne în sensul ăsta. Bun, termenul sozo pleacă mai întâi dintr-o zonă asta de a te izbăvi din necazuri, a te izbăvi dintr-un naufragiu, a te izbăvi din boală, dar primește și un sens spiritual și deci aici oamenii trebuie să înțeleagă Maica, nu ne mântuiește în locul lui Hristos, mai degrabă izbăvește. Când vorbim de mijlocirea Sfinților, vorbim de solire, e termenul ăsta, prezbia, desprezbies, tisteotocu, soter sosonimas, cu rugăciunile, dar de fapt cu solirile. Unii a trebuit cu așa, născătoarei de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, Mântuitorul. Prezbeia, în limba greacă, până astăzi, prezbis, înseamnă... Vine și punctul prezbiter, dar prezbis înseamnă și... ambasador. A reprezentant. Da? Și prezbio înseamnă ambasador. Da. Asta este și sensul de solire. Uh-huh. Și trebuie să gândim în contextul acesta. Uh-huh. Prezbiter înseamnă și
bătrân prin, prin extensie, că bătrânii unei comunități, pare să că de acolo vine, trebuie să mai cercetez un pic pe greacă. Deci greche, e un cuvânt grecesc, presbit. Da. El e folosit și în sensul de bătrân, și în sensul de om care mijlocește, care e un ambasador. În caz de față, între oameni și Hristos. Iar Hristos este marele nostru mijlocitor între umanitate și umanitatea sfinților. Deci între biserica asta vreau să spun. Am avut câteva comentarii aici. Cu liturghie, că a fost liturghie. Liturghia toată este adresată Tatălui. Prin mijlocirea Fiului, care e arhiereul, care se aduce pe sine. El este cel care se jertfește și cel care jertfește. Preotul fiind, cum spune Sfânta Gura de Aur, împrumută mâna sa lui Hristos, fiind vas ales al lucrării preoției lui Hristos. Și aici, preotul nu e preot în sine, preotul e poartă preoția lui Hristos, e o extensie, e un vas al preoției lui Hristos. De, în contextul ăsta trebuie să înțelegem cultul sfinților, pe care noi ortodoxi îl considerăm deja asta era cumva prezent în Apocalipsă, prin în primele capitole unde se vorbește despre rugăciunile sfinților care sunt ca niște tămâie cu miros înaintea lui Dumnezeu, rugăciunile sfinților. Iar cultul moaștelor, iată, exact, trupul, asta te rog să vorbești de cultul moaștelor și cultul sfinților, că au fost comentarii, mă rog, tendențioase sau... Există comentarii ale celor care nu sunt ortodoxi. Exact, da. Sau, dar, sau catolici, sau necalcedonieni, sau nu știu ce. Dar, de ce spun asta? Ale cui sunt? Deci ale protestanții. Reforma protestantă, secolul XVI încolo. Adică ceva foarte târziu. Și deși noi suntem ortodoxi și nu cum se cheamă, nu îndemnăm la învățăturile, la primirea, din contră, combate învățăturile catolice sau ale protestanți, mai zic, sau ale necalcedonienilor, morofiziți, sau ale nestorienilor, care au mai rămas acolo în zona aceea, parcă biserica caldeană, cum se zice, care de fapt nu e biserică, ca titlu așa, deci comunitatea caldeană. Dacă facem un numitor comun, toate comunitățile creștine, confesiunile creștine, care au o rădăcină în ortodoxie și în ceea ce numim biserică veche, în sensul larg, nu e altă decât cea ortodoxă, vedem că au cultul sfinților, au cultul moaștelor, au cultul icoanelor, chiar dacă au alte erezii, chiar că s-au despărțit în secole, eu știu, în secolul 5, da? Toți au asta. Adică asta ce ne adeverește nouă? Că este o tradiție foarte veche, este o tradiție apostolică. Cum pe la anul 400, Sfântul Vincențiu din Lerin, un sfânt occidental, spune că tradiția apostolică este ceea ce se crede de către toți, pretutindeni și întotdeauna. Adică un numitorul comun în timp și spațiu. Ori numitorul comun vedem până și la confesiunile acestea, că este asta, există un cult al sfinților. Există ideea moaștelor. Ideea că trupul e continuare, de fapt, unei idei foarte biblice. Trupul Sfântului, om botezat, mult cu Sfântul și Marele Mir, împărtășit, care duce o viață care actualizează primirea Harului prin taine, este templul al Duhului Sfânt. Un apostol Pavel, oare nu știți voi că trupurile voastre templu ale Duhului Sfânt, epistola de către Corinteni, capitolul 3 și reași în capitolul 6, tema aceasta. Deci Sfântul este cel care actualizează această stare, pentru că el o spune în contextul în care unii căzuseră în păcate mari. Nu spune să le excomunice, să scoate din comunia lor pe unul care trăia în păcate marele desfrânării, chiar era vorba de incest. Și despre acela cu siguranță nu spunea că este templul al Duhului Sfânt. Deci nu oricine e templul al Duhului Sfânt, ci creștinii care trăiesc ca tare creștinește devin templele Duhului Sfânt. Și un psalm în Vechiul Testament spune Dumnezeu este minunat întru sfinții săi sau între cele sfinte ale sale, în sensul că în locașele sale sfinte. Totuși pe vremea lui David psalmul nu se putea referea decât la cortul care până la urmă era unic. Deci poate mai degrabă are sensul de sfinții săi, cum spun unii, nu neapărat locașele sale, dar sfinții oricum sunt locașele ale Duhului Sfânt. În Vechiul Testament, ce vedem? Prorocul Ilie este înălțat într-un nim de foc, într-un car de foc, Merkabat. Evreii, că tot e război, și-au botezat un tank,
nu e produs de ei cu numele ăsta, se ridică la cer și îi lasă ucenicul său Elisei cojocul cu care face minuni. Pentru că Elisei a cerut înainte să-i moară duhovnicul, mentorul, Ava, care era Sfântul Proroc Ilie, să-i dea de două ori pe atâta harul, puterea pe care avea. Și harul vedem că se manifestă printr-un obiect fizic, pentru că noi creștinii și evrei nu considerau materia ceva care îi crea un Dumnezeu rău, da? Un Dumnezeu bun care crează lumea spirituală, unul rău care lumea materială, sau că materia ca fiind o ca și spiritul emanare dintr-un unu, așa, Dumnezeul ăla neoplatonic, platonic, medioplatonic, în care spiritele sunt niște emanații din însuși Dumnezeu și materia este tot o emanație, dar cu cât e mai departe de Dumnezeu, deci lumea spirituală e mai căzută și lumea materială și mai căzută, deci oricum o viziune negativă asupra materiei. Dumnezeu le-a creat pe toate, și spirit, și suflet, și materie, lumea spirituală și lumea materială, toate sunt bune foarte, așa, iar trupul este văzut într-o lumină pozitivă și duhovnicească. El trebuie spiritualizat. Și ce vedem? Nu doar materia cu jocul, nu doar pâinea care devine trupul lui Hristos, e dumnezeită, nu? Este făcută, de fapt, în trupul îndumnezeit, umanitatea îndumnezeită a noului Adam lui Hristos, care ne împărtășește și primim și noi puterea învierii în trupul lui. Da? Spun lui, vai, vă închinați la trupul, dar chiar mâncăm, dar de nu veți mânca și nu veți bea trupul meu, nu veți avea viață în voi. Și s-au smintit, nu? S-au scandalizat, cum se scandalizează unii de cultul moaștelor azi. Ori Sfântul Nicolae Cabasila spune în secolul al XIV-lea, cine vrea să vadă trupul lui Hristos în carne și oase, să vadă trupurile martirilor. S-a izvorât mir și nu întâmplător trupurile acestea ale martirilor, porticele din ele, până astăzi sau să folosesc la sfințirea bisericii, la sfințirea Sfintei Mese, de fapt, acolo. Și la Antimis. Antimisul este, de fapt, Antimision, este un locuitor de masă, de Sfântă Masă. Nu știu. Și Sfântul Antimis, de fapt, așa a apărut în perioada persecuțiilor iconoclaste, în mod special. Vedem o mărturie a Sfântul Teodor Studitul, că se slujea pe un altar portabil, care putea fi de pânză, dar putea fi și dintr-o plăcuță de piatră. Păstrează, de exemplu, copții au această plăcuță tot ca un antimis și asta înseamnă că cu asta facem o intersecție. Dacă aceste confesiuni care s-au rupt deja de prin secolul V de marele șuvoi al Ortodoxiei, înseamnă că obiceiurile alea nu sunt chiar așa inovații și cineva să trezi peste noapte. Deci, în cazuri speciale, să putea sluji pe altceva. Cu timpul, acum s-a ajuns să nu se slujească decât pe o Sfântă Masă, care chiar dacă Sfințită spune și Sfântul Antimis se deschide în timpul liturghiei, dar în realitate se slujea direct pe Sfânta Masă. Antimisul a devenit așa un fel de legitimație de preot astăzi pentru unii, în sensul că atunci când... Sunt hiroton. Da. Se primește la fiecare biserică, de fapt, un antimis. Deci, revenind, Elisei face minuni cu cojocul. Desparte Iordanul, vindecă și mai departe, când trebuie să treacă prin el. Dar Elisei la un moment dat va muri. Și avem în Vechiul Testament această mărturie. Vedeți, protestanții, de-aia arătă ce schii, spun că sunt cu Biblia, dar au scos din Vechiul Testament anumite părți care le-au convenit. Iar Luther a încercat să scoată, a pus problema că și epistola Sfântului Apostol Iacob, că tot prăzumim astăzi că Iacob ruda Domnului. Deci a spus că e de paie, că nu ne trebuie. De ce? Pentru că contrazicea erezia sa învățătura și s-a greșit a mântuirii numai prin credință. Ori Sfântul Apostol Iacob ce spune acolo în capitolul 2? Spune că credința fără fapte moarte este. Că și demonii, parafrazez, știu că există Dumnezeu, dar nu fac faptele credinței. Și la capitolul 1, mai înainte, scria, termina așa, că adevărata evlavie și adevărata credință, adică ortodoxia credinței, este să avem o conștiință curată față de Dumnezeu și față de aproapele nostru și să avem grijă de orfani și de văduve. Ceea ce a avut părintele, adică grijă, o dimensiune, care părintele a fost, chiar a înființat un orfelinat, da, acolo la Huși. Părintele, dacă iese revenind la el, da,
bifează, să spunem așa, și această dimensiune. Dar vreau să se înțeleagă, ortodoxia nu e doar o chestie așa mistică, curățire, iluminare, dar nearticulată în viața toate zilele. Adică doar un rai interior care nu emană în afara omului și care nu se articulează cu faptele lui. Nu! Nu e o gnoză, nu e o fel de yoga, de nu știu ce. Este o întrupare a lui Hristos în lume, prin frunga de mine, templu al Duhului Sfânt, care are o liturghie interioară, mintea liturghisește pe altarul inimii, dar să răsfrânge în tot ceea ce este și face. Pentru că tu, dacă n-ai și dimensiunea asta milosteniei, n-ai și dimensiunea lucrării comuniunii comunitare a mântuirii, tu pierzi harul din inimă. Pune și un puznic acolo, el se roagă pentru lume, face ceva pentru ceilalți. Nu e doar așa, cu expresia unui egoist, Părintele... ogolirea minții, așa, yoghină, nirvanică, și o umplere a minții de lumina, o credință lucrătoare, Sfintei Trăimi, care vine la Tatăl prin Fiul în Duhul Sfânt. Părintele... credință lucrătoare. Da. Doar să termin. Da. Așa. Nu, să că fim, erau, să fiu, nu, eram până în la capăt. O completare. Prorocul Elisei, după ce moare, da, ne relatează Biblia, că asta e ceva care nu mai apare pe la protestanți. De aceea, când le dai citatul, ei nu mai găsesc când încep să umble prin Biblia lor. Da, așa. Este momentul în care se relatează că niște evrei voiau să mormânteze și murise cine între ei lor. Se duceau spre o zonă unde erau niște peșteruțe dintre acestea, știți cum a fost Hristos, pe o zonă deșertică, nu un nisip, ci trebuia închisă și era ca un cavou, dar nu, lateral, nu în pământ. Așa, și văd în depărtare niște popoare ale deșertului, niște așa, care veneau să-i atace. Da? Un soi de beduin, să zicem, cum azi. Așa, i-au văzut că se apropie, că vin în viteză spre ei și atunci au tras repede deoparte piatra mormântului prorocului Elisei și să arunce acolo, să pună repede trupul mortului lor. Ca să poată să fugă, că e mai greu să fugi cu mortul, vă dați seama. Și în momentul în care mortul atinge trupul prorocului Elisei, mortul învie. Și vedem deja la profeți această putere extraordinară în trupurile lor și după moarte. Nu doar într-un biet cojoc, care ce-i cojocul? E blana unei oi moarte sau unei căprițe ce-au fost acolo, ce aveau ei. Dar e purtătoarele. Mai mult este trupul prorocului, chiar că Hristos încă nu venise, chiar dacă, dar prorocul deja, cum spune Sfântul Grigore Palama, prorocii au anticipat, au pregustat cele de după venirea lui Hristos și sfinții de după venirea lui Hristos anticipează cele care vor fi în împărăția cerurilor. E o anticipare, o pregustare. Și vedem că Dumnezeu lucrează prin trupul, prin oasele alea care nu își bat joc unic, că sunteți pupători de oase. Suntem pupători de diamante duhovnicești, oameni buni. Suntem pupători de materie îndumnezeită, transfigurată. Cum este descrisă împărăția cerurilor, Ierusalimul ceresc coborul pe pământ? Ultimele două capitole din Apocalipsă. Că dacă Scriptura începe acolo, primele două capitole arată cum s-a creat lumea și omul, să termină cu două capitole despre care destinul acestei creații. Dumnezeu, când o creează, o contemplă și spune acolo că este bună foarte. Materia este ceva bun, este ceva rău, demonic sau inferior, cum s-ar putea manifesta spiritul prin ea și în ea și nu o poate transfigura. Și iată, la sfârșit, ce vedem? Ierusalimul Ceresc este descris ca o cetate făcută din pietre prețioase. De ce? Pentru că ele sunt translucide. Ce face piatra prețioasă? Captează lumina și o dă mai departe, sau o prinde în ea și o dă mai departe, sau o oglindește. Că asta este, materia va fi plină de harul lui Dumnezeu. Materia inconștientă, dar prin om, care devine preotul creației. Trebuia să Adam să fie, noul Adam Hristos, actualizat și trebuia să facă cununa creației, vechiul Adam, da? Și prin om se împărtășește toată creația, toată suflarea să laude pe Domnul, asta înseamnă cei care au suflet, dar după aia începe psalmul, vorbește de copaci, de munți, de ape, toate se bucură, grindina, ploaia și zăpadă, toate cumva sunt într-o horă, într-o simfonie a bucuriei de a fi create și de a fi proniate de creator.
E comuniune, dar aici teologic comuniunea presupune o persoană. Ființă rațională, o legătură, putem spune, cu conștiință, da, și conștiință morală. Poți spune că piatra are așa ceva, dar sunt în funcție de cel care o stăpânește, să spunem, piatra aceea primește din harul. Până și pământul de la mormintele sfinților face minuni. Da? Și mărturii imediat după, din epoca apostolică, martiriul Sfântului Policarp, în care se spune, nu, care moare la anul 100 și ceva și se păstrează că creștinii i-au adunat osemintele după ce a fost martirizat și le-au mormântat cu mare vlavie și le-au considerat mai prețioase decât aurul și decât orice piatră prețioasă. Dar știm că... asta este, că vine și... prăzumirea Sfântului Dimitrie, Sfinților Dimitrie. Dar avem moaștele Sfântului Dimitrie pe deal cel nou, 27 octombrie, care a fost cuvios, un pusnic, da? Și, dar cu o zi înainte, pe 26, avem pe Sfântul Dimitrie martirul, mucenicul, care nu doar că are trupul și încă se vede la... De sute de ani. De 1000 și de ani. 1000 și, da, 100 de ani la noi. Anul 305, pe acolo a fost martirizat. În, cred că ultima mare persecuție, că al treilea val de persecuție, dacă mai țin bine minte... Sfântul Dimitrie, ca... Izvorător de Mir. Izvorător de Mir, da. Da. Al lui Diocletian. Deci, în acel context, ce știm despre moaștele sale? Sfântul Dimitrie, anul 300, dar vorbim de Policarp anul 100. Vorbim de epoca ucenicilor apostolici. Da? Sfinții Policarp și Sfântul Ignatie, amândoi martirizați, sunt ucenicii direcției Sfântului Ioan Apostolul, cel care a pus inima lui, capul lui, la urechea lui, capul lui, pe, la inima lui Hristos. Cum zice o cântare, că a ascultat tainele teologiei direct de la inima lui Hristos. E bine, oare aceștia nu știau despre ce este vorba? Ucenicii lor, gata, au pierdut hățurile și deja nu mai înțelegeau ce e creștinismul și... Iată, ucenicilor direcției apostolilor deja au pierdut învățătura apostolică și a redescoperit-o, nu știu cine, în secolul 16 sau 17 sau 18 sau 19 sau 20, știți? Da, pentru că ei nu înțeleg și că Biblia, ea nu a fost scrisă ca un manual, ea e o mărturie în diferite epoci. Și a apărut dintr-o necesitate. O mărturie, o colecție de scrieri, da, care au fost colectate ulterior, Noul Testament. Nu a stat un apostol sau apostol să adune, noi scriem acum Noul Testament, stai așa, să lucreze așa pe un Google document și mai adaugă tu și mai pune, stai că eu mai scriu un capitol și tu scrii o carte, nu. Dacă ne uităm în scrierile apostolilor, și apostolul Pavel face referință la alte epistole, că nu s-au păstrat, da? În epistola către, să nu greșesc, dar cred că e către Galateni. El spune că epistola respectivă să fie citită de laodiceni și la laodiceni în comunitate și cea de la laodiceni să o citească și Galateni. Să facă o rocadă, adică cuvântul pe care a scris unul e valabil și pentru celălalt și invers. Păi unde e epistola către laodiceni? Înțelegeți? Nu este un manual, se scrie ocazional, le colectăm, dar ele sunt, de fapt, din punctul meu de vedere, și Scriptura este parte a șuvoiului tradiției apostolice. Și apărut să spune, dintr-o deci, necesitate. Sfânta Biblie și tradiția, ca și cum ar fi două lucruri care separate și se completează. Tradiția completează Biblia, dar Biblia e baza. Nu, Biblia este partea tradiției, e miezul tradiției, cu adevărat, dar nu e totul acolo. Pentru că ea însă își dă mărturii interne ale Bibliei că sunt scrieri care nu s-au păstrat. Putem numi nu s-a pierdut învățătura din ele. Dar faptul că el zice să citească și ce a scris la odicenilor înseamnă că învățătura dată la odicenilor nu-i prezentă în cea dată galatenilor. Putem numi tradiția cuvântului. Creștinismul nu s-a pierdut. Toate s-au păstrat ca un șuvoi oral, de mod de viață, de învățătură, oralitate, pentru că nu oricine știa să scrie, 5% cred dacă știau să scrie, poate și mai puțin în epoca aia. Învățătura era orală, eu veneam și îți povesteam ție, uite acum și tot ce spunea acasă. Dar ce evrei știau toate astea? Fiecare din tată în fiu povestea copiilor lui și catehiza cu ce se întâmplase de la crearea lumii, Avram, ce au pățit cu egiptenii, cu Moise,
fiecare și era cum se cheamă? Era dator să facă asta. Educația, dacă faci educație numai la școală și pierzi pe aia din familie, școala îți face ea ce vrea și totdeauna există influențele epocii respective, politicilor și mai departe. Deci evreii așa au supraviețuit cu educația aceasta acasă. Putem numi tradiția... scris care devine mărturie, dar nu oricine. Asta i-a și ajutat. Credința aplicată? Trebuie să învețe să citească. Evanghelia aplicată? Putem numi tradiția bisericii ca fiind credința aplicată, adică mă refer la... Deci, Sfânta Tradiție, da. Ce înseamnă tradiție? De la trans, care înseamnă dincolo, din latine, și a da. Uh-huh. A da mai departe, a ca mai cineva de... care predă ștafeta. Uh-huh. Da? De la o generație la altă. În miezul a ceea ce primim, este tradiția apostolică. Miezul tradiției apostolice fiind scrierile apostolice, uh-huh. adică Noul Testament. Da. Și Noul Testament, când vorbește despre Scriptură, nu se referă la Noul Testament. Se referă la ceea ce numim Vechiul Testament. Vechiul Testament nu se numește pe sine Vechiul Testament. Creștinii ulterior numesc Vechiul Testament. De ce? Pentru că pleacă de la o spus a Sfântul Apostol Pavel, da? Că Hristos ne-a dat testamentul său. Deci cu limbă de moarte. Ce spune la cina cea de taină Hristos? Poruncă nouă vă dau vouă, să vă iubiți unii pe alții, precum și eu v-am iubit pe voi. În aceasta va cunoaște lumea că sunteți ucenicii mei, că aveți dragoste de voi. Deci le dau o poruncă nouă, că nu mai e legea talionului, eu pentru uși, dinte, pentru dinte, nu mai e aia, nu mai e alta, e alta. Poruncă nouă, le spală picioarele și le spune, dacă voi mă numiți pe mine învățătorul vostru, didascalos în greacă, sau rabii, de fapt. Rabii. Așa. Și domnul vostru, stăpânul vostru, șeful, conducătorul. Și bine ziceți că și sunt. Nu spune eu, nu sunt. Și confirmă într-o fel. Da, confirmă. Iar eu v-am spălat picioarele, poate mai mult trebuie să faceți voi asemenea. Deci, nu că Vechiul Testament e rupt de nou, pentru că găsim în Vechiul Testament elementele, sâmburele Noului Testament, nu e același Dumnezeu, dar sunt trepte ale revelației pentru capacitățile oamenilor din epoca respectivă. Când oamenii aceia erau atât de căzuți și sălbăticiți, o primă treaptă era măcar legea echității, adică o pedeapsă simetrică, spunem, nu asimetrică. Da? Vedem și acum gândirea asta a talionului, eu văd din păcate și în zona asta iudaismului, că-i război acum, și într-o zonă islamică, pentru că n-au depășit-o. Înțelegeți? Ori Hristos spune altceva. Spune altceva și se dă pe sine jertfă. Bun. De aceea este un Nou Testament. De fapt, e testamentul de Hristos și dacă acesta este o învățătură nouă, e ca și cum un alt testament față de la vechi. Da. Da. Dar el nu se numea. Se numea în ebraică Tora, care e legea, și profeții, și general Tana. Este Vechi Testament. Învățătura profeților, Tora și... După aceea de-abia apare Talmudul, de interpretări rabinice de înainte și după Hristos, în epoca aceea, și știm cu Mișna și Gemara, Hristos deja îi mustră vecii din epoca lui. Îi mustră. Ați stricat legea lui Moise. Ați venit voi cu inovațiile voastre, adică niște false tradiții. Și asta este, trebuie să avem grijă să nu cădem false tradiții. Și biserica a avut grijă. Totdeauna s-a raportat la tradiția apostolică și la nucleul ei, care sunt scrierile rămase de la apostoli, dar și scrieri care descriu ce învățau apostolii din epoca ucenicilor apostolilor, epoca bărbaților apostolici. Cum sunt Ignatie și Policarp al Smirnei. Sfântul Ignatie a dat de la ei și denumirea de Via Ignatia, dar drumul care una Imperiul Roman, cel mai mare oraș dinspre răsărit, Antiohia, Antachia, de a fost cutremur în toamnă, în februarie, și Roma. Pentru că el a fost primul, nu, cred că al doilea episcop al Antiohiei. Tradiția spune că a fost acel prunc pe care l-a pus pe genunchi Hristos și a zis, lăsați copiii să vină la mine. Și Sfântul Ignatie Teoforul, purtătorul de Dumnezeu, care a fost purtat de Dumnezeu la rândul lui în brațe când era mic, a ajuns să fie martir la Roma. Păi dacă acest copil, și a murit la 100 și, 102 nu mai țin bine, acest copil care l-a cunoscut pe Hristos și a trăit în mediul ăsta ucenicilor lui, dacă Policarp, care împreună și cu el, la Sfântul Ioan, care era cel mai tânăr și care moare înainte de ei, dar nu cu mult, da?
Se pare că Ignatia Mula 106, Sfântul Ioan undeva spre anul 100. Deci dacă ei și de la ei, de la ucenicile, rămâne acest cult al moașilor și respect față de trupul martirului, primul val, cultul martirilor, așa se numește, și în Apocalipsa Sfântul Ioan, la fel găsim. Dar sfinții care sunt acolo sunt martirii. Nu se făcea chiar pe trupul martirilor, se făcea o liturghie la început? Se făcea și de aia se păstrează până acum să se pună o părticică, m-am spus. Și în tratatul său despre sfințirea bisericii, pe târnosirea bisericii, pe consacrarea bisericii, Sfântul Nicolae Cabasila tratează problema asta. E un tratat mic care se găsește, e o parte din tratat mai mare care se numește viața, despre viața în Hristos. Și acolo găsiți. Și tratează botezul, ia marile taine. Botezul, mirungerea, Eucaristia și se atrei. Deci că taina, cuvântul mysterion din greacă, vine de la verbul mio, care înseamnă a iniția. Și de fapt, prin excelență, tainele sunt cele care te inițiază în viața bisericii. Aia unii părinți numără 3 și la Ioan Botez, și la Sfântul Ioan Gură de Aur. Nu 7. Asta cu 7 din Evul Mediu, influență la catolici, sunt părinți sau mari scriitori bisericești care numără 9, că vorbesc și de înmormântare. Da? Și vorbesc și despre călugărie. Despre o taină. Dar ce înseamnă taină? Asta e de ce? E tot o inițiere. E o inițiere în taina morții, mormântarea, și taina împărăției viitoare, și ea este, toate se leagă de împărăția, care o gustăm încă de aici, deja și nu încă, așa, aici și acum, deja și nu încă, adică nu e încă de plin, nu e îndeplinitarea care va fi, dar și călugăria este misiune eschatologică, pregustarea aici a vieții eschatologice. Și atunci, dacă Elisei înviază trupul lui, dacă cojocul acela, dacă aceea, bineînțeles, ce să spunem, că iată, Elisei făcea minun cu un cojoc, deci cu o piele de animal mort, ne scârbă sau ce? Înțelegeți? Că asta e aceeași logică, același om de paie creat, vai oasele. Oasele sfânt sunt mai puțin lucru, deci ca e templu al Duhului Sfânt, mai puțin lucru decât blana unei oi care e cu jocul prorocului Ilie, să fim serioși. Dar ei cu Biblia îi contrazici. Că și când le arăți că nu e doar Biblia tot, e miezul tradiției apostolii, dar nu e toată tradiția apostolii, că tot din Biblie, că sunt, cum se cheamă, mărturii interne Bibliei. V-am zis, citiți scrisoarea Galatenilor, citiți-o pe aceea la odicenilor la voi și dați-o și pe voastră la odicenilor. Unde e epistola către la odicenilor? Să-mi explice mie toți aceștia care reduc totul doar la ce s-a păstrat. Da. Da. Păi înseamnă că s-a pierdut tot. Da. Nu este Noul Testament, nu un manual de utilizare. Mai degrabă, un manual de utilizare, știți ce este? Se scrie lui Moise, legea lui Moise, Tora, și mai ales în scrierea cincea, care e o repetare și o sintetizare, e ca un fel de Constituție a evreilor. Ăla e un manual. Dacă citești ceea ce se cheamă Deuteronom, Nomos e lege. E a doua lege. Dar nu în sensul că e alta decât prima, ci este sintetizarea. De aceea se și spune că probabil a fost scrisă după Moise, ori începând din vieții lui Moise, chiar după. O sistematizare a tuturor poruncilor primite de Moise, așa cum și primite de patriarhii Vechiului Testament, așa cum le vedem în primele patru cărți. Da, ale ceea ce se cheamă Pentateuch, ca cincea carte, Pentateuch, Tevhos, adică cele cinci volume. Deci cea carte este Deuteronom. Aia da, ăla e un manual, dacă vreți, puteți să vedeți. Și spune ce face femeia la perioadă. Cele mai așa... Amănunte. Care Noul Testament nu-și pune problema să... Da? Dar Apostolul Pavel zice, nu, cum se cheamă, toată Scriptura e bună de citit și de folos spre mântuire, adică te trimite la manualul de acolo. Pe de altă parte, nu toate de acolo stau în picioare. Și vedem Petru, care îi se arată că nu mai este lucruri curate și necurate. Și vedem pe Hristos însuși, care se raportează la legea Vechiului Testament. Da? Că nu va cădea nicio cirtă, n-a venit să, până se va împlini din profeție Vechiul Testament, n-a venit să stric legea lui Moise, ci să o plinesc. Matei, capitolul 5, versetul, să nu greșesc, cred că 17, da? Capitolul 5, predica de pe munte, imediat după fericire. Îi anunță, nu am venit să stric legea, ci să o plinesc, să-i dau plinătate. De-aia a spus că
în sâmbure, stau toate acolo. Dar spuneți, ați că s-a spus să nu desfrâneze, eu spun să nici nu poftiți inima voastră. Să vârșiți despre un de acolo vine căderea. Să nu ucizi, ați auzit că s-a spus. Eu vă spun să nici nu urăști, că duce lucrurile mai profund și la interior. Da. Din gând pornesc toate. Da. Ați auzit să ochi pentru ochi, dinte pentru dinte. Iar eu vă zic, iertați pe vrăjmașii voștri. Vedeți? Și nu zice cine vrea să ierte, că în sura 5-a la, în Coran zice că stă în picioare cumva legea talionului, care o menționează, dar cine vrea să ierte pe vrăjmașul lui, pentru sufletul lui nu greșește. Înțelegeți? Pentru folosul sufletului, dar Hristos ne dă poruncă să-l iertăm. Asta e și o problemă cu islamul, că islamul cumva parcă nu mai e de acord 100% cu ce a zis Hristos, dar Hristos dă poruncă. Și atunci e adevărat, unele din legea veche sunt trecute. Pentru că există ceva de plin, sau mai de plin, nu? Am venit să dau plinătate, nu există, nu știu, grade de comparație în deplinătate. Hristos aduce plinătate. Și dacă trupul lui Elisei înviază mort, trupul lui Sfânt, cu atât mai mult, poate să facă minuni, dar nu el în sine, ci Dumnezeu prin el, pentru că este templu al Duhului Sfânt. Duhul Sfânt lucrează prin Sfânt ca printr-un vas ales al său. Vorbeai de Părintele, cred că știi, este titlul de la Bariera Vergului. Bisericii de la Bariera... Am aflat lucrul acesta, da. Nu știu detalii. Nu știu detalii, l-am citit. El a gândit acea biserică, da, cu ca un centru misionar, la subsol, chiar la vremea... E foarte frumos și gândită pe o structură arhitectonică pe care o văd în bisericile din Grecia, de exemplu, da, moderne, sau în biserici din diaspora, adică să poți să aduna de sub să ca o viață culturală, o agapă, da, să poată. Nu să... numai a gândit o ca un vrea să facă și sau dacă nu știu, chiar a făcut un centru acolo pentru înconjurat de cămin de orfani și de bătrâni. Aha. Și la subsol centru misionar. Era ca un gândit ca un centru misionar. Aha. El a fost gândit biserica ca un centru misionar și din cauza asta el a fost, i s-a înșenat și a fost arestat. Și dar biserica Cavaliera Vergului e cea unde era și statuia lui Antonescu la un moment dat și după aceea da, l-a ajutat dar Antonescu. Dar în ce epocă? Pentru că Părintele a murit în 75. Înseamnă că în anii 30. În anii 30, deci în anii 30-40 și a terminat-o după război. A adus un război, că era un război crâncen, că era răvnit de niște magnați ai vremii. Spațiu ca să construiască un loc? Locul era gândit să construiască niște spații comerciale, ceva de genul ăsta. Sau, pentru a face spitalul Malaxa, să pune zice acolo, ce e vizabil? Da. Nu știu exact ce. Peste drum e un spital. Da. Și acolo vreau să... Nu era ce era acum, adică ne gândim, da, era marginea Bucureștiului acolo. Era marginea Bucureștiului. Așa. Și Părintele a sfârșit... Era bariera Vergului. Da, era bariera de intrare în București. Da, într-o epocă. Nu știu dacă în epoca aia mai era așa. Nu, era o mahala acolo. Gândiți-vă că... Da. Cu străzi desfundate, cu... Gândiți-vă că Patriarhia de astăzi, care spune că e în centrul la Unirii, în afara Bucureștiului, era fundeal de, da, de viticultură. Da. Mănăstirea era Duvodă, la fel. Noi acum spune că e centru. Da, Răzoare, de exemplu, zona Răzoare, era o Răzoare acolo unde se cultivau și chiar aproape de noi. Deci, ca să tragem... O concluzie astăzi. Cum se cheamă? Stabilizarea, generalizare, stabilizare și tema. Da. Nu m-am gândit la o temă, dar ca idee, trupul poate fi sfințit, materia se binecuvintează, evreii respectau ca atare locul sfânt. Sfânta Sfinților care și simbolizează raiul. Nu intra oricine. Sfânta Sfintelor, să știți că e pregustarea cetății Ierusalimul Ceresc despre care vorbeam. În centrul Sfintei Sfintelor era chivotul legii și în chivotul legii era mana. Primită de evrei. Care acea minunată, care cădea din cer și totuși Hristos îl spune, strămoșii voștri au murit, au mâncat mana și au murit. Și voi cineva a mâncat trupul meu. Altă logică.
va, acela va avea viață veșnică și acolo modul care spune va mânca trupul meu are un sens de continuu. E întreaga analiză gramaticală, da, care arată lucrul ăsta, adică nu că se mănânci odată. A ne hrăni din Hristos pe Sfânta Liturghie continuu. E mod de viață, da, da, împărtășirea continuă. Și să ne conformăm viața cu asta și harul să ne, din împărtășirea și ne ajute să ne conformăm și mai mult. Cum ți se pare această... Văd că se îndreaptă la noi lucrurile. Și, numai un pic, da, ține okay. gândul. Da, da. Și în chivot era toiagul Aron, care era simbolul priorției aronice, aronite. Și da? Legi. Și tablele legi. Tablele legi. Ce avem noi pe Sfânta Masă, în locul cel mai sfânt din biserică? Avem trupul lui Hristos în chivot sau pe potir, dar cât nu e liturgia, când s-a terminat liturgia, ai în chivot pentru un bolnav sau așa, ai Evanghelia, care este tablele legii, dar spune, la pogorea Duhului, spune că se împlinește prorocia de la Ezechia, că va veni vremea când legea lui Dumnezeu va fi scrisă pe carnele, pe table de carne, în inima omului. Și doi, pentru că omul luminat de har are conștiința, conștiința e luminată de har, îi spune că un lucru e bun sau nu e bun. Poate întâmpla, n-ar nici n-a citit în Biblie, poate lucrul, dar conștiința îi spune. Dacă e un om de rugăciune. Descoperim ce e bine și rău, dar sub altă formă. Da, trebuie să fie, sub să altă fie formă. Neînșelare el. Da. Bun, duhovnicească, adică să nu ia ceea ce nu... Ceea cum a vrut Dumnezeu este. Să descoperim, de fapt. Revenim, că omul se mai poate și minți pe sine. De-aia da. E nevoie de un duhovnic, este un martor și te ajută să... Și la psiholog și la alții, până și ăștia au înțeles că dă-ne modernitate, să fie unul care... mai obiectiv. Și ei, la rândul lor, se descarcă, spun, adică da. Au un... Da, asta ca un mecanism psihologic, adică o zonă, cum să spunem, mai joasă a omului. Aici vorbim de duhovnicie. Și ce mai avem pe Sfânta Masă? Avem moaștele Sfinților. Da. Sau un piciorul Sfintei Mese, sau sub Sfânta Masă. Prin urmare, materia se poate sfinți, poate binecuvânta, întreaga creație are destinul de a deveni templu uriaș al Duhului Sfânt, prin omul care devine templul Duhului Sfânt și primul om care devine cu adevărat templul Duhului Sfânt, sau nu, nici nu devine, că nu e devenire în el, e Hristos. Omul devine. Firea sa umană, luată de Maica Domnului, dacă vreți, primul om care devine templul al Duhului Sfânt, e Maica Domnului. Pentru că ea intră în templu din Ierusalim, trăiește în Sfânta Sfintelor, pregătindu-se să devină templu al, din care își va lua firea sa umană, care va numi templu și biserica. Fiul lui Dumnezeu, adică a doua persoană să te trăiești. Chiar biserica. Logosul sau cuvântul Dumnezeu sau rațiunea supremă întrupată. Asta este logica. Și Dumnezeu a venit în lume, s-a coborât la cele de jos, să le ridice. Și asta e și logica faptului că trupul poate fi sfânt. Hristos după înviere trece cu acest trup al sau al umanității sale lui noului Adam prin ușile încuiate la apostol și apostolul Pavel în epistola 1 către Corinteni în capitolul 15 vorbește despre învierea lui Hristos și învierea noastră, că va fi după chipul învierii lui Hristos și că vom avea toți trupuri nemuritoare, duhovnicești, dar la unii va fi spre o sândă și la alții vor fi pline de lumină, iarăși tema luminii, cum este și tema eschatologică a Ierusalimului Ceresc și a pietrelor prețioase care strălucesc de lumină și anume, spune că unii vor străluci în împărăție cu trupurile lor, unii ca soarele, alții ca luna și alții ca stelele. Da? Tot înseamnă câtă lumină a lui Dumnezeu acum, vine asupra ta și asupra trupului tău. Păi aia vine în timpul vieții, nu e în suflet și nu e în trup. Și după ce sufletul părăsește trupul, harul rămâne asupra trupului. Și de aceea rămâne nestricăcios. De aceea e izvorător de mir, ca Sfântul Dimitrie, cum spunea marele sale. Știți că Sfântul Dimitrie a izvorât mir iarăși când a venit, și cred că zilele astea deja vine la București, chiar mitropolitul Pantelimon de Veria, care era mâna dreaptă ca un vicar. Ei spun protosinghelul la greci este unul singur într-o mitropolie. Protosinchelos, primul dintre cei care sunt împreună în celulă, adică în chilie.
Chelii, cu episcopul, deci mâna lui dreaptă, era era mâna dreaptă al unui alt mitropolit, tot Pantelimon, al Salonicului, și care l-a trimis, cred că în 83, când au regăsit moaștele Sfântului Dimitrie Izvorător de Muri în Italia, în urma unor cercetări intense. A fost găsit într-o biserică veche acolo, era o inscripție, Sfântul Dimitrie dintre Salonic, luat de cruciaz, probabil, sau oricum în epoca invaziei otomane. L-au luat ca să, unii alții ca să-l protejeze și de profanare și a ajuns. Numai că atunci când a venit delegația Bisericii Ortodoxe cu actualul mitropolit Pantelimon, știu mărturia asta din Grecia, și cineva mi-a spus că a auzit-o preot, povestea plângând mitropolitul, zice, când au luat trupul, atunci a început să izvorească mir. Izvorârea este, că am văzut și eu izvorâre de mir de moaște de la Iud, sunt contemporan și am și filmat, e ca și cum ar transpira. De multe ori, dar am văzut și așa, mai cu putere. Da, în sensul ăsta, cam așa izvorăște. Și preotul catolic a spus, dom'le, de atâtea sute de ani la noi și n-a izvorât. Acum când veni să luați acasă înapoi, la ortodox, la Salonic, merge acasă. Da, și se întâmplă și astăzi, și am văzut și eu. Pot să contez minuni pe care le-am văzut eu și le-am întors pe toate părțile ce am văzut. Când am văzut odată, am văzut de multe ori, cu mulți martori și filmat, înțelegeți? Și după aia am avut, de exemplu, coasta aceea la Părinte Iustin Pârvu, dată de el, de la Iud, primită, și craniul pe care avea Părintele Albea, acum fix 10 ani, tot pe vremea asta, tot așa, în jur de 20 octombrie, 23 octombrie, de pe acolo, conferință. A izvorât craniul acela foarte la conferință. Care era la biserică, la... Nu cu convințele de alea, și că le-a fost în martie. Un craniu pe care l-avea la biserică Părintele Albea, în București, și a izvorât, fuseseră cu el la o conferință, urmă și la Târgu Obiște, parcă, și s-a oprit și l-au lăsat la cerea Părintelui, de acolo paroh, la biserica Sfântul Gheorghe, titulită de Constantin Brâncoveanu, la Măgoșaia, lângă palat. Și acolo am filmat, mai izvorât, se umpluse racla. Era o lată de lemn scultată și se umpluse, și erau centimetri de mir. Înțelegeți? Și eu știu când nici nu izvora, că mirosea foarte frumos. Deschideai, Părintele Aldea a ascultat Părintele Ganciu Junior, i-a ascultat o raclă frumoasă de lemn, craniul respectiv, și până i-a ascultat-o, el a stat într-o lătriță mai simplă de lemn, închis și cu sticlă deasupra. Și dacă țin bine minte, eram de față când Părintele Aldea a scos el, sigur, mai cântam pe acolo, ca să mute noua raclă. Și tot așa, izvoră miros puternic, cum mărturisesc cei care au fost aici la descumarea pentru Constantin Sărbă. Miros foarte puternic. Părintele nici nu o descrisese vreodată de când primise. Ia uite ce tare miros. Și după aia tot frumos, și la un moment dat a început să izvorască și mir. Ce în învățătura sunt bisericii, ce înseamnă, care au ce înseamnă mir numai într-o diană? Ce înseamnă, de fapt, nu știu ce simbolizează, ce la înseamnă... Toate întrebări, acum primesc. Ce înseamnă, nu descoperirea, mă rog, unui sfânt că ni se descoperă nouă. În speță, vorbim de Părintele Sfântul Constantin, Martir Constantin Sârbu. Păi, gândim și noi că nu întâmplător, cândva, nu în întâmplător. Special, iată, a dat miros de lumea simțea pe împrejur și toți spuneau de o vreme întreagă, de niște luni, zice Părintele, că lumea spunea, Doamne, nu descumăm pe Părintele după că au trecut, gândiți-vă, din 75 până acum, 48 de ani. Sunt... Se poate descuma după 7 ani, cât se poate de canonic. Hai să spui că dacă e în cavou, să mai lași încă 7 sau... Dar în Sfântul Munte Atos, descumarea are loc. Cred că și mai devreme de 7 ani. Mai devreme, când am... Nu și la 3. În țările calde, dar și mormântare o fac și în aceeași zi, într-o zi, da. Între ei. Da. Pe anul ăsta și n-au locuri, mai ales pe partea de sud a Sfântului Munte, sau zisă de vest, că vine așa într-o parte. E o zonă stâncoasă și n-au decât câteva locuri unde pot mormânta. Și
îi descumează și îi pun în osoar. Da. Deci, nu asta e problema, că a fost descumat. Nu, ce, de ce, ce acum, semnific? Uite, lumea nu, a zis, nu, de ce să acum? Nu fie discuții, ce? Să nu fie nu știu ce. Faptul că acum el a dat semn, da, din ce ni se mărturisește de cei de aici, este că acum era de folos. Vom vedea de ce era acum de folos. Asta este. Vremurile sunt grele, sunt atâtea ispite, atâtea atacuri, ateiste și așa mai departe. Eu gândesc că e foarte bine că acum am preajuns Sfântul Dimitrie, pentru că va putea primi deja o anumită cinstire cuvenită și de pelerinii care vin toată țara Sfântul Dimitrie, dacă vor afla despre el. Asta e economia lui Dumnezeu. Înțelegeți? Economia lui Dumnezeu. Chiar mă gândeam, Sfântul Dimitrie se potrivește bine. Se potrivește, da, bine. Și să tacă cei care îi blasfemează pe Sfinți și ocărăsc pe cei care cinstesc pe Sfinți, că de fapt îl blasfemează pe Dumnezeu și se ocărăsc pe ei și prin ceea ce îmi spun și ce bani cugetat. Minuni și Sfinți sunt și în zilele noastre, putem spune. Sunt. Eu mărturisesc că am pățit minuni și am fost martor la el. Sigur, pentru că nu le vedem zi de zi, na. Tatăl Badea sunt minuni. Mm-hmm. Și sunt alte minuni care sunt zi de zi și nu le apreciem. Darul vieții, atât de adesea curmat de oameni. Sau sunt aliturghiei. Da, sunt împărtășanii. Sunt împărtășanii. Pentru că mai mult decât Sfintele Moaște este Sfânta Împărtășanii. Vreau să te întreb... Și Sfintele Moaște sunt un rezultat al Sfintei Împărtășanii. În afară de martirii care n-au avut parte de botez, ci doar de botezul voinței, botezul sângelui, nu știu ce. Dar chiar și așa, ei se integrează în marele trup al lui Hristos, care este biserica. Adică în umanitatea îndumnezeită, prin umanitatea sa îndumnezeită. Da. Întrebare. Întrebarea, stai să ne aducăm de că... Da. Deci de ce acum? De împărtășa... Vom vedea de ce acum. Vom vedea de ce acum. Despre deasa împărtășanii. Eu nu zic nici de așa, nici de așa. Nu, da. E sinehis metalipsis, să zic Sfinții Părinți în limba greacă, adică continuă. Împărtășarea continuă. Împărtășirea continuă. Împărtășirea. Spune câteva lucruri. La noi, în România, e împământenit un obicei, nu știu cât de bun, cu împărtășarea la 40 de zile, împărtășania la 40 de zile sau... De mărturii la Sfinți din vechime și nu vorbim de mluare de epoca apostolică, unde probabil că se împărtășeau zilnic, dar vorbim de Sfântul Macarie. Mea culpa, nu mai știu dacă era Alexandriu sau Egipteanul, că sunt doi, dar sunt contemporani. Cred că Alexandrinul. Alexandru tot a Egipt. Secolul 4. Femeie demonizată, îi scoate demonul și îi spune la sfârșit să nu lași niciodată să treacă mai mult de o lună, de 30 de zile de împărtășire, nu 40. Să nu lași mai mult, adică asta este minimum minimorum, nu maximorum, da? Să nu lași mai mult de atâta, pentru că de aceea a prins diavolul puterea asupra ta, da? Sfântul Simeon al Tesalonicului, mare episcop, arhiepiscop al Tesalonicului, cu cam a doua arhiepiscopie, poate ca importanță, după cea Constantinopolului, în patriarhie de Constantinopol la epoca aceea, da. Deci, trăiește în secolele 14 și 15, moare la 1422, dacă nu m-a lăsat memoria. Și Sfântul Simeon, mare liturgist, tratatul său despre dogma ortodoxă și tratat și despre sfințirea bisericii și a petrecerii. El spune într-un loc să nu treacă mai mult de 40 de zile. Cel mai rău caz. Deci spune mai mult de să nu treacă. Noi dintr-un minimum minimorum, ca să ne putem numi creștini, pe ce creștini ești care nu participă la liturghie? Și participarea nu înseamnă să stai de față. Că nu poți să spui că participi la o masă și tu nu mănânci.
liturghia este cina, Domnului, cea de taină actualizată și cina din împărăția cerilor pregustată. Faceți aceasta într-o amintire a mea, într-o pomenire a mea, până când voi veni, nu? A doua oară. Da, și se spune deci că... este tensiunea asta între prima și a doua parusie. Lumea se va sfârși în momentul în care nu va mai putea exista posibilitatea săvârșirii Sfintei Liturghii. Spun, am citit undeva, nu știu dacă e corect. Da, există gândul acesta, dar tocmai că biserica e legată de... și biserica nu va fi biruită de porțile iadului, de Scriptura, și atunci biserica e legată de taine, de... Tot Sfântul Nicolae Cabasic spune că biserica se însemnează, se arată ca semn, că semnul e ceva nu văzut, în Sfintele Taine. Iglesia en mysteriis simenete, cred că e în greacă veche. Deci, nu există biserică fără taină. Am spus, botezul sângelui, botezul voinței, pentru ce așa. Dar esența asta este, pentru că liturghia aia, ce se scrie în Apocalipsă, este o liturghie cerească, în corespondență cu liturghia pământească. Martirii care duc rugăciunea, nu? Și sfinții care duc rugăciunea către Hristos, către mielul jertfit. Sfântul altar de aici este o imagine a altarului ceresc. Da. Bine. Și deci, în sensul acesta. Trebuie însă omul să se pregătească și să trăiască ca atare. Pentru că au venit și unii care spun, gata, să ne împărtășim. Vezi foarte bine, e patristic, dar uită dimensiunea ascetică a vieții biblice și ortodoxe, patristici, apostolici, arhimandrit Sofronie de la Essex. Îmi place că spune lucrul ăsta. Nu pot să înțeleg o biserică ortodoxă, cea una, nu? Sfântă, apostolică, așa, fără conștiință dogmatică, fără dimensiune ascetică și liturgic, sacramentală. Parafrazez, astea trei știu că le... Deci nu există și găsești la Sfântul Porfirie, Sfinții contemporani. Tot spun, nu există. Unii vor să fie mari antiecumeniști și sunt pro-împărtășirea deasă, dar laxiști în diverse lucruri de tipul acesta. Numai, ce înseamnă? Că alții spun, nu, noi suntem ascetici și încep să pună poveri pe care nici ei nu le duc. Sunt duhovnici care cer posturi peste posturi, ucenicilor se împărtășească, dar ei înșiși nu țin aceste extra posturi. Da? Ții post sâmbătă ca să te împărtășești duminică, dar câți preoți țin acest post care e de fapt o inovație? Sâmbăta nu e zi de post. Și să știți că postul adevărat și termenul istia înseamnă să mănânci mâncare neatinsă de hestia, adică de vatra acasă. Deci era o mâncare negătită, cum spunem. Da? Nu știam. Da, și înseamnă mai degrabă ajunare. Ajunare, să nu mănânci o bună parte din zi. Nu să mănânci nu știu câte mese, doar în cazul de boală. Și mie tocmai mi-a spus medicul să mănânc puțin și des. Și nu e ușor nici asta, doar să ciugulești un pic, să mai ciugulești, nu știu că. Dar ideea e să încerci să te autodepășești pe cât poți. Și să nu te lași, stăpânit de pântece, să te lași stăpânit de mânie, să te lași de atâtea altele. Pentru că legea lui Dumnezeu, așa este, Dumnezeu a dat legea sa, legea dragostei. Acea lege a dragostei nu înseamnă că un iubirism de ăsta, un fel de, cum se cheamă, flower power, așa, care poate să implice sentimentalism și vei doar chiar cădere în desfrâu. Nu. Iubirea adevărată, autentică, are legile ei. Da?
Dacă un părinte dintr-o pseudo-iubire poate să-și distrugă copilul. Da? E o empatie, o numesc acești psihologi moderni, empatie toxică. Pentru că tu îl transformi într-un domnul goie. Trebuie zis, nu poți să-i refuzi nimic, eu nu știu ce. Și de fapt, în loc să-l ajuți să crească, îl distrugi. Domnul goie, mamare, mamiță și tantimiță. Dereglarea mecanismului efort-recompensă. Și aici trebuie să fie și un efort pentru împărtășanie. Dar nu trebuie să fie nici aberanți. Pentru că împărtășanie este și medicament. Înțelegeți? Da. Că unii pun accent numai pe una și alții numai pe alta. Nu. Împărtășania, nimeni nu e vrednic până la urmă, până la capăt. De... Adică chiar înțelegi ce e acolo, că e trupul lui Hristos, da, în Dumnezeu. Și deci de reglarea mecanismului fără recompensă și ca să citez un celebru psihiatru nu-i mai dăm numele că nu vreau să îndemn lumea spre zona asta cât spre duhovnicie, deși și asta poate să aibă, cum spune Sfântul Vasile cel Mare, să luăm nectarul albinele, doar nectarul mamele cloșcă poate să devină mame castratoare. Expresie dură, dar asta este. Și trebuie să știi să îți crești un copil, să devină un om puternic. Și un duhovnic la fel vrea. Vrea un copil, un fiu duhovnicesc, care nu e tot timpul doar șchiopătând și care primește tot timpul numai așa la limita posibilității împărtășania, ci trebuie să crească. Și, bineînțeles, la unii ia procesul ăsta mai mult, mai puțin, depinde și de voința lor. Până la urmă e darul lui Dumnezeu, pentru că oricât de mult ar vrea omul, Dumnezeu rânduiește niște lucruri pentru un anumit om atunci când e lui de folos, că mă întreba și de descumare. Fac o analogie care poate părea nepotrivită, pentru că de fapt e o analogie cu s-a izbăvit cineva de o patimă, nu de descumare, unui spune. Mi-a spus că s-a luptat foarte mult, făcuse și teologia la o anumită vârstă, deci a luat facultate la 40 de ani, și să lupta scape de patima fumatului. Și se ruga și îl dorea. Și la un moment dat, pur și simplu, s-a trezit dimineața că nu mai pune țigara în gură și nu a mai pus-o niciodată. Dumnezeu poate că ne lasă, zic Sfinții, în patimile astea mai grosiere și de rușine, ca să ne smerim, să ne vedem limitele, să nu avem senzația că noi biruim patima. Să vedem că Hristos biruie noi, că e dar. Adevărat, trebuie să ne dorim și să ne luptăm să se întâmple asta. Dacă prindeți analogie. Uh-huh. Da? Și moaștele sunt un mare dar. Și pe cât darul, apropo de fără recompensă, pe cât darul e primit mai pe degeaba, omul nu-l apreciază pe măsură. Înțelegeți? Dacă te lupți, uite, și împreună pătime și tu, poate te lupți, pentru canonizarea unui sfânt. Poate cu un strâmbă din nas, poate nu? Te duci la coadă și se uită ciudat la tine. Nu, ești de la pupător, de nu știu ce ești. Câte n-auzi? Deja ești părtaș martirului acestor martiri și e binecuvântarea lor. Da. Mântuirea nu vine doar prin credință fără fapte bune, cum am spus, dar nici, Doamne ajută, prin fapte fără credință, pentru credință deaptă care să-ți modeleze, iată, modul în care trăiești. Și în final, reiau, mă gândeam de curând, oricine este în rai, în lumina lui Hristos, care îl umple, că în iad, mi-i sfinți ce spun, că este iadul biciul iubirii lui Dumnezeu, ești în lumină, dar lumina te arde când te-ai deschis ei. Deci ești între cei care primesc lumina lui Hristos, care sunt în comune cu El și eu consider că mă pot ruga oricui care consider că, sau, vedeți, aici e complicat să zic eu că s-a mântuit cineva, de-aia când biserica de fapt spune că X e sfânt, ne spune că X sigur s-a mântuit. Noi știm că s-a mântuit mai mult decât sunt doar sfinții din calendar. Și atunci zic eu că ne putem ruga și un om care a trăit ca Părintele Constantin Sârbu, din ce mărturii sunt, numai și din asta ne gândim că un om care s-a mântuit, deci nu e o greșeală nici să ne rugăm pentru el până la canonizare, că se face parastase, știți asta, dar nici să cerem rugăciune. Cam așa își vedea lucrurile, până când e proslăvit și oficial.
deocamdată Dumnezeu îl proslăvește prin Sfânt, prin minunile care se fac. Și dacă este ce mărturisește multă lume, mărturia mea nu contează. Da. Dacă sunt mulți și vedem în timp că lucrurile se discernă în timp și cum se discernă mai mult în timp, zic ca într-o relație de dragoste. Dacă e superficială, e o păcăleală, îndrăgosteală și ca un balon de săpun care pac să spart și n-a fost nimic, doar un entuziasm de moment. De aceea, bineînțeles, Sfântul Atanasie al Parosului spune în tratatul respectiv, în afară de cazurile martirilor, dar Părintele deja îl putem asimila unui martir, din câte mărturii sunt, în afară de cazul martirilor, trebuie discernut în timp. În timp, să vedem roada. Să certificeze viața omului, se vadă minunile dacă sunt autentice și așa de fapt. Primul criteriu al canonizării cuiva este ortodoxia credinței. Ortodoxa. Dreapta fide. Da. Ortodoxa. Dreapta slăvire și dreapta părere. Da. A respectivului. Bineînțeles, mai poate să fie mici scăpări, mai ales sunt sfinți care, înainte de a biserica de discerne la nivel oficial niște lucruri, poate avea niște poziții pe care altfel, dacă ar fi prins vremurile sinoadelor care au discernut, le-ar fi primit cu siguranță în smerenia, iată, unui sfânt, apropo de sfințenie și smerenie. Și că unii se agață de asta. Sfântul Cutare în secolul 4 sau în secolul 3 sau în secolul 2 a zis, nu știu ce. Da, un caz izolat și lucrurile s-au întâmplat altfel și s-au discernut altfel. Nu vedeți că și revelația ne ia timp să ne dumirim? Bun termen. Dumirim. Da. Deci dumirim. Un cuvânt care... Citește Scriptura o viață și de fiecare de când citește... Implică timp. Îi pică o nouă fisă. Face o nouă legătură. Duhul Sfânt lucrează. Și te dumirești. Că zice și Apostolul Pavel că nu le poate spune le tuturor toate lucrurile mai adânci, că încă au... Dinți de lapte. Nu poți să-i dai niște adevăruri mai înalte unui om care încă nu poate să poarte niște chestii. Nu-i spune unui copil despre problemele și greutățile vieții de om matur. Nu-i dai unui copil care la nivelul de bețișoare să facă cortexul prefrontal încă nu-i dezvoltat cât să abstractive. Să facă... Calcule complexe. Să fac ecuații de graduri. Și și cu credință. Încetul cu încetul. Și cred că și Sfinții se arată la momentul potrivit și când era preparația evanghelică până la venirea lui Mesia, lumea pregătită pentru venirea lui, probabil că și noi trebuia să fim mai pregătiți și societatea mai pregătită ca să se înțeleagă mai bine ce înseamnă Sfințenia, să înțeleagă mai bine ce înseamnă un proces de canonizare, ce înseamnă un Sfânt. Cum să ne raportăm la asta? Uite, Părintele Ilie Lăcătoșu a deschis calea în 98, parcă, nu? Nu mai țin minte. A, deci acum 25 de ani. De la Părintele Cojoc, țin minte, eram în anul 1 sau 2 de facultate, dar era 98 în anul 2. Și ne-a dus acolo. Vreo 80 de studenți. Chiar Părintele, da. Marin Cojoc? Da, Părintele. Părintele Paroh. Când da, după ce a fost dezgropat ceva lui. Nu știu dacă nu era și cu Părintele Gabă. Și, iată că nu a fost canonizat nici până acum. Dar uite, se mai descoperă și se mai aduce aminte. Nu ne uitați că în 2025 sărbătoriți 100 de ani de la centenarul primirii titlului de patriarhie și se face un val de canonizări și sunt mai mulți pe listă. Și Părintele e o încurajare Sofia. În plus. Da. Încurajare în plus, da, sigur. Părintele cred că n-a vrut să rateze, în 2 ani au timp să facă dosar. Nu? Da, dacă... Că dacă, uite, începe să discernem... Se califică. Rugăciune. Eu da, înainte ce să mă rugam să vorbesc, văd că nu prea eram încântat să... Da, uite, și dar ne luăm rămas. Și m-am stat așa lângă Sfântul și... Dumnezeu te-a inspirat. Are har. Și i-am spus, Părinte, nici nu știu ce să spun. Dăm cuvânt. Și m-am dus înainte. Doamne ajută! Doamne. Mulțumim, Marian! Iertare! Hai să ne luăm rămas bun de la Sfânt. De la Sfânt? Am găsit unul de la altul. De la Sfânt e înapoi. Ne luăm rămas bun.
că încheiem acum. Mulțumesc. Să avem o zi binecuvântată. Uitați, lumea... Un pic de pământ, un pic, nu știu un pic de pământ, Evlavie... Au găsit de ceva? Da, au găsit zi. Firișoare din veșmântul lui. Da. Aș cere și eu o firișoare.